Ia uite-l pe Transformers în spate aici. Nu-i Transformer, mai e de la gândac de balegă. Hardcore, search and destroy. Watch the objectives. Set up security. Enemy Bine, movement bine, in the bine, AO. bine. Dă-te pe mid. Dă info, mult bun. They Mid. planted at Ma- Bravo. Mai sunt doi. Sorry bro. Home site is still hot. Move fast. So sorry man. All operatives, bomb defused. You've won that round. Get ready for the next one. La pălit. Urât armă, bă, cum arată. Hardcore, search and Famas. destroy. Defend the objectives. Ia să văd. E jos, e jos, Aici. sub B, gen. O urca sus, cred că, bă. O sări jos în A. Enemy movement. Jump on A. Vezi iau cumva? Nu. Acum îl văd. Îl văd acum. Wow, mi-a dat căpățâna. M-au spart, e bază noi. Bază noi în spate. Câți dracu mai sunt? Doi. One minute remaining. Stă bine ăla. Nice. Îl facem oricum. E frustrat ăla, dar înțeleg, dracu. Ia un prost bomba și începe să alerge pe toată harta. Enemy movement in the AO. Seconds remain. Foi, mamă, We lost bă. that round. Da, și pe mine m-a mâncat în loc să lasă planteze. Dar de unde pula mea o tras? Era pe burtă, dar uite cum stătea el. Da, bă, m-o jinit că știa că mă duc după Infect el. de jeg. Se aștepta că mă duc pe el, trebuia să stau ca bou. Switching sides. Hardcore, search and destroy. Ia uite gândacul. Plant the charges and demolish the objectives. A, că vedem noi acum. Bă, bomba în bază, bă, băiatule. Fine. Acu ia. You've secured the Nu l-am device. văzut. Mă ții pe B? Eu sunt B. Eu sunt B. Hai că vin. Mai e unul oricum. We're planting at Bravo. Device in place. Countdown started. Round secure. Cred că era On to Africa în the bază. next. Las că e bun. Pe așa mai câștigăm și noi cu aia. Search and destroy. Place the charge. Detonate the target. Mamă, cum a luat pe ăla, bă, băiatule. E acolo. Enemy movement. Ba, nu e.
Dă-te, e jos, jos, Da, pe... bun. Jos, pe acolo, pula mea. Setting device on Bravo. Bomb planted. Set containment. Ce-o fost aia, bă? Ia uite-te. Get ready for the Ia uite. Nu-l vedeam fără holotărm în veci. switching sides. Bă, abia aștept să apară Delta. Hardcore. Search and destroy. Nu știu ce să zic. Am trăit și am vedea. Watch the Am objective. vedea, dar Set up oricum Call security. of Duty nu mai cumpăr niciodată. Prea curănică. Mulți ani, nu, mamă, ce mă bucur că am putut încerca ăla. Mamă, că e de râsul curcilor. Ăsta e ok, mă, mie-mi place, mă joc pe ăsta. Da, ăsta e decent, da. De la, oh. Friendly cruise missile deployed. Ăla n-ai văzut, mamă, frate, e Matrix, starea aia. Matrix. Râs de joc, mamă, ce mă bucur că l-am putut. Că să mor eu că-l puneam la precomandă. Nu, niciodată. Round secure. On to the next. Îmi iau aia, îți dau banii și eu pe jocul Shadows ăla când apare cu o zi, două înainte, îl cumpăr iară. Și Kingdom Come îl iau neapărat. A jucat și ăla, cum îi zice, Hardcore. cu Search and Indiana Jones. destroy. E făcut de Sony sau de cine e făcut? Defend the objective. Nu știu sigur, cred că da. Microsoft sau Sony? Da, dacă e de Sony o fi un Uncharted Smacker. Mie Uncharted chiar mi-a plăcut. Uncharted, ia. Du-te, mă, genius. Ăla cu femeile a fost nașpa rău. Nu mi-a plăcut nici mie. Bă, abia așteptam să se termine. Eu nici nu l-am jucat. Două misiuni din el. Eu am crezut că devine fain, gen, știi? Și eu, dar nu, din păcate nu a devenit. Da. Am ajuns până în junglă cu el și acolo am renunțat la joc, nu mai. You've won that N-am mai round. putut. Get ready for the next one. Da, dacă știam că e nașpa, Față de ăla cu Nathan și nu se compară. o rata, bă. A, joc și ăsta îl ține pe la AFK 4 Switching sides. Hardcore. Search and destroy. Plant the charges and M-am demolish the mâncat objective. aseară o fasole la ceaun. Bubuiala. Și astăzi am băgat niște mici, mamă. Cu aia mi-am făcut armă, să știi, atâta vreau să zic. Trebuie să mă obișnuiesc un pic cu ea, dar merge genius. Enemy movement in the AO. Și mi-am pus și aia mare, ce-ai văzut tu. Ma. Da, că ne-o dă ăsta. E la noi în bază unul, mai sunteți doi. Hai, luau și tu kill-ul. Da, aș mă că merge și asta. Ce-o fost Uite-l aia? unde căcat, uite unde căcat, e. Pe ce se plantează? Noi, dar n-avem, uite, e bomba picată Friendly acolo. SAE on the way. One was camping in their spawn in the middle. Nu, cred că îl face pe aia. Cât e scorul? A, 5. Îi face asta pe toți, mă, că-s prăjău ea. We're planting at Alpha. A fost Rade pe primul loc de la Focus ei. on the next one. Zoleș îl cheamă. Zoles, micina stopea. Mă, gheorțăgană. Hardcore. Search and destroy. Bă, mi-am făcut armă, mă doare în Place the pula. charge. În Detonate the sfârșit mi-am charge. și o recoil. M-am pus, am făcut un MCV rapid. Da, MCV-ul e bun.
Și am avut un kit de la de conversie pe el. Jack, Requiem, alea bune, da. Nu știu dacă e Da, Jack, ăla dar cred că e. în fine. Jack. Și mi-am pus taia mare ce ăsta din aur la playerul ăla, Da. cu Oriola, și am tras și n-am recoil. Că restul alea, tot ce aveam eu, SV-urile și alea, zboară cu aia gloanțele de aia. Mai fac un... mai E făceam acolo, un cred kill. că undeva ai Enemy grijă. movement. Da, sper el aici. UAV in the area. O dat UAV. Asta e că și eu am, bă. We're planting at Bravo. Da, cred că... UAV is on station. Device in place. Countdown started. E jos unul. Celălalt e AFK 1. Mai lipsesc 2, deci. Cred că e pe mid. Lorenzo! Bă, băiatule, dar nu stă nimeni pe bombă. Era pe bombă, bă, băiatule. Da, e AFK-ul ăla. All hostiles neutralized. O stat la AFK 5 runde, Câștiga, bă. The mission is complete. Good work. Noroc, că vezi dacă stă AFK. Câștigăm. Am câștigat 6v1. Mama are drujba tratament. Băi, panoramă, dar unele faze sunt și mișto.